Hei, salutare tuturor, numele meu este Cristi și acum mă gândeam să facem un joculeț care să filmăm un joculeț care se numește așa. Așa. Și e cu tiruri. Adică trebuie să tu ești un șofer de tir. Și cum dați play aici la start game, eu o să-mi fac ăsta nu mai e galben, nu arată. Galben, cu negru, bă! Ăsta e portocaliu. Frate, nu știu de voi, dar mie îmi place cum arată așa. Așa. Și noi trebuie să conducem acest tir. Noi normal că suntem boși și nu dăm prioritate. Da, și dacă bara asta ajunge la 0, mașina explodează și dați fail la level. Și știți cum mai dați fail la level? Călcând un om. Nu călcați oameni, băieți, că altfel dați fail. Ce te bagi, bă, Gog? Poate după aia o să-l jucăm pe ăsta cu autobuzul. Da, o să-l jucăm pe ăsta cu autobuzul. Bine, nu o să ne jucăm foarte mult ăsta. Jocul ăsta cu tirul. Adică cred că multă lume îl știe. E jocul copilăriei mele. Bine, încă-s copil, dar nici chiar așa de mic. Cum eram atunci când mă jucam și eu o grămadă. Jocul ăsta care mâncare mă jucam. Lovim aia. Lovim și mașina. Sau nu. Ăla l-am zgâriat de nu mai știe cum îl cheamă. Pe ăla lovim și semaforul. Stai, bă, băiețași de cartier. Noi acum unde mergem? Să nu-l călcăm pe ăsta. L-am călcat. Ce prost sunt. N-am călcat un om. Sunt criminal. Așa că dacă vreți să mă întâlniți vreodată, să vă luați și un scut. Că cine știe, poate încep să vă bat. Nu, glumeam. Nu-s violent foarte des. Următorul level mai facem pe asta și după aia îl vom juca joculețul ăla pe autobuz. Bine, vă dați seama că eu deja cam știu unde trebuie să merg. Că m-am jucat jocul ăsta o grămadă. Bun. Și cum ziceam, vom juca jocul ăsta. Nu, glumeam. What? E cam la fel ca jocul ăla, că poți nu face așa, pentru că mi-mi place galben și albastru. Îmi mai place și verde și mov. Dar
asta intră în altă discuție. Respectăm regulile de circulație. Hai să o facem. Respectăm regulile de circulație. Stai, domnie. Bine că traversezi neregulamentar. Vreau să aud hashtag Creatis Sănătate. Vă rog, în comentarii. Astăzi aș vrea să aud. Stai. Să-mi cum ziceam, hashtag Cristi Sănătate. De fapt, Creatis Sănătate. Bă, țărane! Ce să facem noi aici? Adică omul vrea să traverseze, tipul ăsta vrea să treacă și tipii din spate vor să treacă. Și eu vreau să trec. Tup. Ok. Trec eu. Nu călca omul! Next level. Și cred că am zis și episodul trecut că de-abia aștept să... da, și o să vi-l și prezint pe Patrick. Trecem pe iarbă ca niște boși ce suntem noi. For fuck's sake. Ei, cam atât a fost cu videoclipul de acum. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!